Ventilin la tot colțul câte o moschee, câte un templu hindus. Hello! Here is our friend. You're working? Aici stăteau nobilii chinezi când s-au mutat aici în Malaysia. Ai, ce frumos se vede și aici pe această poartă, cum ieșim. Deci asta e murtaba. E o nebunie totală, cum miroase, cum se face, cum arată. Băieții aici sunt pe treabă. Ce frumos e pe străduțele din Georgetown. Ia uitați cum avem aceste umbreluțe care nu ne apără de soare sau de ploaie, ci doar oferă un foarte frumos decor. Străduța o să vă las în descriere. Stai să filmez și pe contră. Ia uitați-o ce frumoasă. E o străduță destul de scurtă, însă presărată la tot pasul cu magazine, cu fotografii de ale turiștilor, cu dinozauri. Poți să găsești o grămadă de lucruri frumoase aici, destul de distractive, pe această străduță emblematică din Georgetown. Printre altele, tot în această zonă o să găsiți și foarte mult street art, iar practic una din atracțiile acestui oraș, care este patrimoniu UNESCO, ia uitați-o și pe Iasmin acolo ce face de zor, este da, partea aceasta de street art pe care o să o întâlniți la tot pasul. Și ce e drăguț este că se dă și credit artistului prin contul de Instagram. Aici îl avem și pe Pikachu, pe niște fructe. Foarte, foarte drăguță străduța asta. E de vizitat, asta e clar. Ia uitați ce frumusețe aici, de cadru, de pictură. Și de aceea v-am spus, merită să veniți pe această stradă. Strada cum se numește, Iasmin, că îmi scap acum? Nu știu, cred că e tot armenească. Armenească. Vă las link-ul. Sper să-l găsesc ca să puteți veni direct cu Google Maps. Doamne, ce căldură este. Degeaba avem apă la noi, că deja e zăpușeala aia mare. Dar, na, ce să facem? Asta ne-a ieșit, uite, am găsit un cont de umbră. În acest oraș, patrimoniu UNESCO, cum spuneam și mai devreme, îmi place să repet treaba asta obsesiv pentru că mi se pare foarte tare. Ventilin la tot colțul câte o moschee, câte un templu hindus, câte un templu taoist, câte un templu de toate genurile, deci budist. Ce poți să-ți imaginezi găsești aici și practic toate acestea într-o înghesuială de câțiva metri pătrați. Hello! Here is our friend. You're working? Supplying frozen goods? Yeah, okay. Here is our friend. Good luck. Really have my lunch. It's so hot today. you. Bye. Bye! Aseară ne-am făcut și un prieten, am fost la un colț de stradă și am băut o bere la o birtă, aș putea spune, dar am făcut asta pentru că aici m-am spus alcoolul este foarte scump și am găsit bere la 7 lei față de 20-30 cât mai era în rest. Deci prietenul nostru de băută de aseară era la lucru. Ce spuneam mai devreme, aici este un templu hindu și mai devreme unde filmam la moschee o și vedem deja în zare. Acceptarea multi-religiilor. Cel mai vechi templu hindus de aici, de 1833. Ca să vă dați seama. Deci asta înseamnă acceptarea tuturor religiilor. Mie mi se pare foarte frumos. Și mai un pic mai sus pe stradă, pe acolo, prin zona aceea, mai în zare, este un templu taoist. O să ajungem și la el imediat. Mi-amintesc că l-am văzut. Acolo în zare filmam la templul de mai devreme. Un templu hindu, da? Iar aici am ajuns la templul taoist, unde, ia uitați, alte obiceiuri, alte desfășurări. Sunt foarte interesante aceste lumânări care sunt sub formă de lemn, care ard o formă de cenușă. Vă spun, e și un miros foarte interesant aici. N-am mai văzut așa ceva, vă spun sincer. Și aici este templul. Toate acestea, v-am spus, sunt mai puțin de 200 de metri. Ia să vedem ce mai fac oamenii pe aici, cum își manifestă credința. Am văzut că există niște zone din acestea în care ard iarăși lucruri, nu știm ce încă. Aici sunt doar niște flori arse, deci e doar cenușă, nu știu exact la ce sunt folosite. Iar în zona aceasta de vis-a-vis sunt lumânările astea în formă de lotus. Aici se ard bețele parfumate. Uitați-le câte sunt. Și că sunt chiar gratuite, doar pe bază de donație, dacă dorești să dai.
Aici e templul, nu o să intru să filmez, că nu vreau să deranjăm oamenii, inclusiv un dulou la intrarea în templu. Iar bețele astea miros fabulos, foarte, foarte fain mirosul bețelor. Iasmin, să știi că poți să aprinzi bețe, uite de acolo și donezi dacă vrei. Da? Cam asta e treaba. Oamenii stau aici, se închină, își adună gândurile și de aici se pare că se vând acele lumânări pe care le-am văzut mai devreme, care probabil că sunt o formă de venerare, de ceva prin care îți manifesti donația către templu, habar n-am, să nu vorbesc cu prostii. Dar în orice caz arată foarte frumos, adică asta este un fel de next level la bețele pe care le vedem acolo. La mine și mi-a zis că a întrebat dacă e ok să filmezi în fața templului, că e un loc religios. Și am zis, și care e problema? E ceva împotriva religiei să apreciezi un loc sau să-l filmezi? Așa. Și n-am mai zis nimic, s-a întors cu spatele, la mine cu 100 de bețe în mână. Am înțeles. Lasă, păi și dacă oamenii sunt în unele momente habotnici, așa și au... Sunt... cine? Doamna aceea? Care avea 100 de bețe. Păi da, poate e habotnică, e așa mai delicat. Anyway. Concluzia intervenției de mai devreme este următoarea. Noi întotdeauna ne-am obișnuit să fim respectuoși cu zonele religioase. Există tot felul de oameni care degeaba practică bunele gânduri și 300 de bețe aprinse dacă tu cu semenii tăi ești rău. Deci, pentru a fi o intervenție scurtă și punctuală, eu consider că e mult mai important să faci ceea ce e important să faci din punct de vedere ale emoției, energiei și stărilor pe care le emani în jurul tău, decât să pretinzi că ești un bun credincios și de fapt să faci opusul. Am ajuns și la cea mai veche biserică anglicană din Asia de Est. 1819 este anul în care aceasta a fost construită. O construcție impunătoare, foarte frumoasă, situată tot pe aceeași stradă de unde am venit. Deci, practic, se încheie strada și cu o biserică anglicană. Vis-a-vis, cred că iarăși văd o moschee acolo. Deci avem toate variantele de credințe aici adunate la un loc. O altă clădire interesantă de vizitat este acest Green Mansion, cum se numește în engleză, practic locuința cu 2 etaje și verde, da, deci este un palat mare, cum așa mansion, nu știu cum să traduc mai simplu, și este o clădire foarte impunătoare, în care vom găsi o grămadă de elemente interesante din cultura asiatică, respectiv mai ales chineză. Cert este că aceste case aparțin Baba and Nyonya, dacă bine am reținut, și anume familiilor de nobili chinezi care s-au mutat în Malaysia și care au adaptat cultura malaysiană ca fiind a lor și practic s-au integrat să trăiască aici. Deci cam asta este ideea acestor amplasamente atât de frumoase. Thank you. What we are doing? Smiling. Filming. I'm a star. Mamă, dar ce frumoasă este această clădire. Într-un final am reușit să găsesc cu traducerea. Deci este un conac, oameni buni. Nu e nici palat, nu e nici căsoacă, se numește un conac mansion. Și uitați ce frumos este acest mansion. Aici stăteau practic nobilii chinezi când s-au mutat aici în Malaysia și se pare că aveau o viață chiar frumoasă. Adică asta înseamnă istoria. Așteptăm la ora 1, va veni un ghid care o să ne ducă pe aici prin tot această clădire, da, tot acest conac, dar în orice caz să remarcăm frumusețea detaliilor și dacă ne amintim că nobilii francezi, să spunem, da, de la casele regale, de pe la noi sau de prin Europa în general, aveau un trai și niște clădiri foarte frumoase în care trăiau. Iată ce înseamnă chiar aici, în Asia, cât de multă frumusețe, ia uitați ce porțelană și totul, cât de mult rafinament există în ceea ce vedem în această casă și doar este o încăpere ce am văzut aici, ia să vedem și vis-a-vis. Cam ai remarcat, Iasmin, cât de mult rafinament, ia uite-te în camera aceea să vezi ce înseamnă stilul. Foarte frumos.
Da, cam atât până aici din istorie. Așteptăm să aflăm mult mai multe direct de la ghid. În orice caz, o clădire foarte frumoasă și cu multă istorie, bine conservată. Adică se vede că nu e un muzeu din acesta chel în care au mai rămas câteva obiecte. Am primit și un pliant și ia uitați cum arătau nobilii. Și te uiți aici la pozele lor și te uiți aici și îți dai seama că așa trăiau. Și povestea continuă. Ia uitați aici, se fac poze de la nuntă. Hello, hello. Și sunt niște poze aranjate aici cu mirii și mirele. Foarte tare. Ce frumos arată toate încăperile acestea, inclusiv așternuturile. O viață super interesantă ce a fost trăită pe aici. Inclusiv aveau televizor. Adică despre ce vorbim aici. Iar toată clădirea este impunătoare. Mergem cu ghidul. Am înțeles tot mersul lucrurilor pe aici. Foarte, foarte, foarte frumoasă clădire. Acest conac, cum spuneam mai devreme. Mergem acum la templu. That part only. This part still belong to Captain Chong family. They're not selling. Okay, they're not selling, huh? And come here and take a look. Come. Doamne, ce frumos miroase aici. And early part, this door they have to close, huh? They have to close. For the long year, have to close. They cannot open. They have to close. Okay? They close this way. And they walk from behind this one. They walk from behind. Okay? But the fifth generation, the children, they allow us to open nowadays. Huh? Last time they want to open, New Year they open. Any wedding days, they open only. If not, they're not open. Okay? But the fifth generation, they are modern it. They say can open, now we open. Okay? We open. And if baby they want to move around, the parents, as a mother, they're going to put the baby in this part, in here. Okay? And give something to play. That time the baby slowly they can. And very old basket and those day one. Very old stuff. And those day on top here is open. Okay, when using firewood to burn here, smoke very high. That one we call tingkat. Some people call it scary. Experiența la Conac a fost una super faină. Acum plecăm, suntem finiți. Thank you very much. Thank you very much. You too. A fost și prințul Charles După ce aici. și-a luat nucă de cocos de acolo, de la oamenii. Da, deci a avut un periplu interesant. Prințul Charles pe aici. Suntem pe urmele lui. Exact. Prințul Charles, care e regele Charles, pardon. Acum e regele. Regele Gata. Charles. Exact. Și încă o dată merită venit aici. A fost o tură de vreo 90 de minute unde am aflat o tonă de lucruri interesante pe care, sincer vă spun, nu știu dacă aș vrea să le relatez. E complicat pentru că este genul de loc în care e fain să vii și să simți decât să-ți fie povestit. Deci recomand să veniți să faceți acest tur dacă aici în zonă, super fain. Snake Temple, o altă atracție pe care o putem găsi la aproximativ un sfert de oră de oraș, respectiv vreo 20 de minute cu scooterul, cum am venit noi. Și din câte vedem aici, pe această mică și măruntă ploicică, este un templu unde o să vorbesc mai încet, că nu vrem să deranjăm oamenii, și o să îl urmărim așa în toată frumusețea lui. Este un templu, din câte presupun, taoist. Cam asta e. Iasmin e un pic așa dezamăgită că am bătut drumul până aici, dar hai să vedem tot ce mai putem vedea pe această insulă. Un drum presărat cu multe provocări. Deci e un templu taoist, Snake Temple. Hai să vedem ce mai putem zări, ca mai apoi să... Uite cum trec norii ăștia. Și că se schimbă sezonul aici în... Doamne, asta e vreme de sta la cafenea și mânca prăjiturici și citi cărți și
chestii de genul. Nu de vizitat templu. Hai, așa s-a potrivit azi, că mâine plecăm. Asta la templu, poate că va fi un pic prelungită. A început să plouă și mai zdravăn, dar ne bucurăm de tot ce se întâmplă. Dacă tot este Snake Temple, aici exact lângă este și o mică expoziție cu evident, și anume ce ar putea să fie decât șerpi. Iar anunțul acesta ne face să fim curioși, și azi bine evident că s-a pus fix în mijlocul curții să poată să vadă totul împrejur. Anunțul acesta ne face curioși să vedem dacă putem vedea vreun șarpe prin libertate pe aici. Să-l vedem pe șarpele. Uite, am văzut un șarpe. Uite-l acolo. Da, acum a și plouat. Sunt alunecoși. Cert este că nu sunt veninoși. De-aia merg destul de încrezător pe aici, să văd dacă pot să văd un șarpe pe undeva și dacă îl găsesc pe vreunul, îl voi filma, dar sunt de obicei foarte bine camuflați pe aici, pe unde ne plimbăm. În orice caz, deci pentru cei care vor să depășească niște temeri în privința șerpilor, au aici locul. Adică știi sigur că sunt, dar nu-i vezi. Anunțele devin și mai îmbucurătoare, ca să zicem așa. Adică și că mai sunt și din aceia veninoși. Da, ce să zic, se pare că asta e distracția pe aici, adică să fie șerpi peste tot și să faci slalom printre ei. Noi deocamdată avem, să zicem, ghinionul sau norocul că nu am găsit niciunul, nici nu știu cum să zic. Aici, în partea superioară a templului, este zeița Guanin, a compasiunii și anume, și se aprind în continuare bețigașe. Cam asta este ideea pe aici. Iasmin în continuare se uită prin copaci și eu mă uit după o urmă de soare ca să putem să ne încălecăm pe oșa. E frică Iasminei și pe fric și pe soare, să ne continuăm periplul. Și iată-l pe micuț. Cine l-ar fi văzut? Evident că noi nu l-am văzut. L-au văzut niște oameni de aici, niște localnici care tocmai ce au plecat. Noi tocmai ce trecuserăm pe lângă el și cred că dacă nu ne arătau, cred că erau șanse să... Auzi-l cum face din limbă. Cred că erau șanse să fi trecut să ne pice și prin cap, că noi nu-l vedeam. Dar de ce bine că am umflat totuși. Și face din limba aia. Ia unde? Ia. Da, păi l-am filmat și eu mai devreme. Da, deci din ăștia de copăcei. Nici nu știm ce-i cu ei. Dar în orice caz, asta e viața lor. Stau prin copac. Și am mai găsit încă unul în copacul de papaya. Și am mai găsit eu încă unul. Ia, unde? Păcărești. Nu! Uite mă, dar ce departe, uite acolo. E plin de șerpi aici. Asta e clar. Keloxi Temple. La intrarea în templu, în partea inferioară, există această pagodă unde putem vedea o grămadă. Statuete mici cu guanin. Da, sunt numai statuete mici cu guanin. Deci aceasta este partea de început a templului, care se desfășoară practic mult în sus undeva. Deci Keloxi Temple. Uitați, în zare, mai e mult până sus. Guanin, în mai multe variante. Se vede super frumos de aici, de jos, de la bază, templul. De fapt, e un complex aici, că sunt mai multe temple. Însă cel mai interesant pe care l-am observat așa de jos este acesta. Dar mai avem un pic până acolo. Între timp o să ne pierdem pe aici prin aceste grădini de la bază pentru a ajunge într-un final la top, la vârf. Doamne, ce frumos și liniștitorii pe aici.
Și ce poate fi mai frumos de atât încât să fie în acest templu și să auzi pe fundal această mantră. Este așa liniștitor, ca de fiecare dată, ne place tare, tare mult totul. Ai, ce frumos se vede și aici pe această poartă, cum ieșim. Ne fascinează acest templu pentru că este cu totul diferit față de ce am mai văzut până acum. Este foarte frumos. Am rămas uimiți, am rămas muți de cât de frumos este. Deși am venit aici cam plouați, și la propriu și la figurat. E foarte, foarte, foarte frumos. Foarte frumos. Atâtea plante. Exact. Și colorat. Vai, ce minunății! Se pare că aici e un fel de copac al dorințelor în care oamenii își leagă diverse gânduri. Cred că fiecare cât mai sus, poate mai bine. De aici iei dorințele, practic pentru ce anume te rogi, și mai apoi le pui în acest copac. Se pare că Yasmin a ales-o pe Being Together Forever și eu rezonez cu ce a ales. Și acum o să punem în copăcel aceste dorințe, aceste gânduri. Acestea fiind spuse, ne-am lăsat aici gândurile. Și uitați câtă bucurie poate fi în această manifestare. Ia uitați la intrarea în templu, florile de lotus. Dacă n-ați prins explicațiile din episoadele anterioare, vă invit cu drag să le urmăriți. Ce reprezintă? Aici avem diverse variante ale statuilor cu Buddha, discipolii și este un templu foarte frumos realizat, adică toată îmbinarea asta între natură, templu, liniștea de aici și starea pe care ți-o creează. Înțeleg foarte bine ce vot e să spună prin energie, stare de bine. Cam asta e scopul unui templu. Suntem într-un echilibru aproape perfect de când am ajuns aici. Chiar ne simțim foarte bine. Îmi place. Trebuie să luăm un funicular pentru a ajunge la zona de top, să zicem, da, la cel mai înalt punct. Și asta mă bucură, pentru că voiam asta să mă bucur cu funicularul. Nu, mergi să vedem statuia. Păi da, dar mergem cu funicularul. Da, și de-aia mă bucur, că mergem cu funicularul. Călătoria până sus este 6, dus întors. Și cred că merită tot dragul, că e o grămadă de urcat. Oh, uite ce drăguț! Nu e așa. M-am bucurat degeaba. Wow! Ce priveliște avem noi aici! Și avem un priveliște și deasupra orașului. Uite ce cățel simpatic.
Tsuki. Tsuki. Pe toți căței îi cheamă Tsuki sau fetița, ca să știi. Wow, ce frumusețe aici. Se aude și citirea Coranului de la moschee, rugăciunea. Se vede și marea. Ceva spectaculos. Absolut totul. Ne-a întâmpinat aici o doamnă foarte simpatică. Să urcăm în turnul pagodei, turn care, din câte am văzut, este construit în 3 stiluri diferite. Și aici o să încerc să găsesc niște explicații cât mai clare, pentru că am ratat poza unde se vedea. Dar uite, aici e tot, nu, ce Buddha. Da, pe ăsta e etajul cu Buddha, că zicea că jos e Thai, nu, Chinese, Thai și Burmese. Deci sunt 3 stiluri diferite în această pagodă, unde vom urca nici mai mult, nici mai puțin de 9 etaje. Nu se știe, nu cred că au urcat niciodată, că a zis că crede că sunt vreo 9 etaje. Deci doamna a zis deodată, slowly, slowly. Hai, sport! Am ajuns și în vârf. Se vede foarte frumos de aici orașul, se vede foarte frumos de aici și templul, tot ceea ce vedem în dreapta noastră aici. Și chiar ne bucurăm că am reușit să facem asta. Nu a fost spectaculos, sincer, la fiecare etaj ar fi vrut să fie altceva. O să văd dacă pot să trag niște cadre cu drona de jos să se înțeleagă mai bine ideea de concept diferit la fiecare etaj. Exact, numai că de aici avem așa o priveliște 360, inclusiv acolo unde am fost la Guain. E foarte, foarte, foarte liniștitor locul ăsta și te bucură ceea ce vezi aici. Da. Acolo era grădina interioară, Da, unde am uite, făcut după- pozele, unde după- cerculețul ăla, vezi Da. acolo? Da. Unde am făcut poza. A fost o stare de bine totală, numai că suntem leșinați de cal, nu mai putem, deci suntem praf. Mai ales eu. Praf, praf, praf. Deci ne-a căpia, suntem nădușiți, suntem încinși, se vede și pe fețele noastre. Deci cam asta a fost de aici. Un templu care, din punctul nostru de vedere, merită 100% vizitat. Nu este foarte aproape de oraș, după cum spuneam, undeva la 20 de minute dacă veniți cu scooterul sau cu mașina, poate un pic mai rapid. Dar una peste alta închidem de aici transmisiunea, un reper pe care e bine să-l aveți în vedere și să vizitați acest templu frumos. Am ajuns la unul din locurile cele mai faimoase de mâncat, mâncare indiană. Cam așa arată treaba la ora prânzului. O, uite, dar se pare că e ce trebuie. Face ce roti. Deci este murtaba. E o nebunie totală, cum miroase, cum se face.
cum arată, băieții aici sunt pe treabă. Aoleu, Iasmin, îmi plouă în gură deja. Cum se face că alți oameni vin de dincolo cu un bun în mână? Nu știu, nu mai contează, că experiența e totală, ia uite câta coada e. Se mănâncă aici, n-ai unde să te duci în altă parte, ia uite cum arată. Cineva o să mănânce până de stimat, ia. Dar ce înseamnă dagi? Cred că miel? Miel, cred că poate. Cambin? Habar, mai spargi. Partea distractivă e că comanzi acolo și mergi vreo 30 de secunde și mai apoi ajungi în locul unde poți să servești mâncarea. Dar mergem sus, hai sus. Voi încerca acum niște murtaba cu legume. Așa arată. E la pachet cu un sos de genul acesta, care este destul de picant. Nu, e puțin picant. Puțin picant. Wow! Dar chiar e foarte bun gustul. Și deși sunt doar legume, e super sățios așa, adică. Are și ou. Și ou. E o chestie foarte interesantă. Da, deci e ou cu un pic de aluat. Îți faci treaba. Bun. Toată porția super fain. Chiar merită. Curcubeul e sus pe cer, iar în Little India niciodată lucrurile nu se opresc. Aici non-stop viața își urmează cursul. Au apărut stegulețe pe cer, iar la templu este ceva muzică. E pentru a treia zi consecutiv când venim în Little India și tot nu ne săturăm. Dacă e nuntă. Auzi aici. Viață, pura vida. Deci treaba e cu ceva zeiță care acum iese din templu și o să înceapă să o tragă pe stradă. Muzica este fenomenală. Zeița se ar numi Aman, dacă bine am reținut, cu Aman. Și acum o să va face ieșirea din templu. Și împar niște culori pe acolo, nu știu, uitați-vă câtă culoare e aici, Doamne, se face prea de găină, ce frumos se jur. Am văzut aici pe o străduță că există și recuzită pentru această sărbătoare. Au început să picure un pic acești doi băuți, unde și vorba te pica bou. Pe stradă, așa. Am avut cea mai mișto conversație de calitate cu niște oameni de aici, din zonă, de unde mi-am cumpărat și o masala tea la pungă, că așa se bea aici tradițional. Și a fost cea mai tare conversație cu oamenii ăștia. Aproape că ne-au adus la lacrimi. Da. Că ne spuneau că ei n-au bani, dar ei sunt fericiți și că ei aleg în fiecare zi să râdă și să fie fericiți pentru că e gratis. Și ăsta e adevărul. Smiling is free. Smiling is free. And this is the king reality. Ne-am întors iarăși aici unde este manifestația. Se acoperă boxele. Am zis să fim și noi corespunzători. Să vedem dacă au scos și voi pe stradă. Se pregătesc de acțiune.
Acum au fost decorații boii cu flori, cu ghirlande, cu tot felul de accesorii, aș putea spune. Deci s-a dat și cu foc prin fața ochilor, să fie curajoși. Se pare că sunt gata să înceapă să tragă carul. Acum se pare că boii au fost înlocuiți de varianta de transport cu... Mi se pare că pe o ploaie așa măruntă, carul a început să se miște pe străzile din Mica Indie. Din Mica India este în plină sărbătoare astăzi. Un moment foarte interesant pe care am reușit să-l prindem. O să ne bucurăm de acest moment, nu o să mergem mai departe cu carul pentru că am înțeles că totul durează de mers pe străzi și așa. Noi am prins momentul cel mai interesant în fața templului. Și clar ni s-a deschis apetitul pentru India. S-a deschis apetitul rău de tot. Ce ziceați, bine? Mergem în India? Cred că. Foarte interesant. Poetică este imaginea asta în timp ce plouă aici pe străzile din Georgetown. Trec oamenii așa cum se vede toată ploaia asta în reflexii foarte frumoase. Și acum suntem aici, mâncăm tot felul de chestii ciudate. Am mâncat tot felul de zăpăceli pe aici, printre care eu am încercat rinic de porc, care mai avea un pic de gust așa de urină. Ce am mai încercat ciudățenile? Am încercat jellyfish, respectiv meduză. Am încercat niște mațe de porc, așa arată. Acestea sunt mațele de porc. Domnul ăsta era tare foame. Da, domnul este foamică și cam atât din ciudățenii. N-am avut curaj, vă spun sincer, deocamdată să mă bag la un ăsta vechi, care cică e făcut, ori e ținut în urină de cal, ori e ținut în nu știu ce nebunie ținut, dar am zis că mâine avem drum lung și să nu mă prăpădesc, deci ouăle le-am evitat deocamdată, dar probabil că într-o zi o să le încerc. Chiar, scrieți-mi în secțiunea de comentarii dacă voi ați încercat ouăle acestea, care sunt vechi, de nu se știe de când. Deci, practic, sunt niște ouă uitate de vreme, ca să zic așa. Centuries, cum se zice, Yasmin? Centuries X. Deci, practic, ouă de secole. De chestii nu ala asta, deci, Da. efectiv. Fierbi cu ce au mai fiert și alții, cam așa ceva. Adică aici ești cu intestine de porc, nu face. Păi poate mi-o fi căzămâie vreun intestin. Asta e și savoarea, măi, Yasmin. Crezi că a trecut un minut? Nu știu. Vezi că dacă nu ești pe fază, îți mănâncă domnul tot. Ia uite, e cu ochiul bătâni. E cu ochiul, s-ar putea să ne mănânce și pe mine. Am încheiat seara și am încheiat practic șederea aici în Georgetown cu această degustare Mie îmi plăcea. nebună. Eu și mâine mergeam pe strada India și îmi beam masalații și vorbeam cu oamenii ăia de acolo de pe stradă. Chiar a fost Deja foarte ne-am tare. făcut prieteni. Chiar a fost foarte tare. Vă recomandăm orașul ăsta. E foarte frumos. Și mă distram cu Yasmin că, uite, conștientizam acum că noi când auzim de intestine, de ce mănâncă ei pe aici, tot felul de zăpăceli, mi se pare ciudat. Dar după aceea ne gândeam ce mâncăm noi pe acasă și era și mai ciudat. Adică când i-am spus omului că noi pe acasă mâncăm creier de porc, era, aoleu, cum așa creier de porc? Adică era el oripilat. Deci e vorba de cultură și e vorba de modul în care percepem. Așa că noi am decis să fim mult mai deschiși în această privință, cel puțin inclusiv culinară. Și, na, foarte tare. Acestea fiind spuse, după o zi plină de toate, ne pregătim acum să ne facem bagajele și vă spunem să nu uitați să dați un subscribe dacă nu sunteți abonați ai canalului, să dați un like, un comentariu și vă mulțumim tare mult că sunteți aici alături de noi. Până data viitoare, vă dorim tot bine din lume și o să vedeți ce treabă tare începe și de mâine, că schimbăm vorba aceea, insula, ne ducem într-o nouă direcție, dar o să vedeți în curând despre ce e vorba. Hai, pa! Pa!